Acest tablou mic are o energie uriașă. În centrul lui este floarea vieții, pictată cu fir auriu, un simbol sacru care aduce armonie, vindecare și reconectare în esența ta. Iar deasupra, un phoenix, pasărea care ne renaște din propria cenușă. Este despre curaj, transformare, eliberare. Tabloul acesta nu este doar un decor. Este un portal energetic, o lucrare creată pentru femeile aflate într-un moment de schimbare profundă. Pentru cele care simt că sunt gata să-și ia zborul din nou, dar într-un mod nou, mai autentic, mai aliniat cu cine sunt ele cu adevărat. Culorile sunt blânde, turcoaz și lavandă, dar energia e puternică. Dacă simți chemare în inimă când îl privești, poate e un semn. Eu îl văd ca pe un talisman de renaștere. Și da, a fost creat cu intenție și încărcat energetic. Spune-mi ce simți când îl privești.